Cine vânează sub razele soarelui nu vede monștrii din umbre xante. Ghearele și sulițele ucid, Kindred doar încheie ce-am început eu. Licurici, pachetii au încredere în tine, dar sunt naivi. Ha! Bestie! Îți arăt eu ce înseamnă să fii mama unei haite! Iubirea ia la fel de multe forme ca tine, Nico. Te voi alunga de aici, trup de alamă! Cât poți supraviețui în afara palatului de aur, prințesă? Niciun chilaș nu merită îndurarea mea. Rengar, înfruntă-mă! Crezi că înțelegi jungla, șamanule, dar vei fi mereu străin. Poate că semăn cu tine, Vastaia, dar nu suntem la fel. Oh, te-ai pierdut, Pachiti mică! Tinere apărător, odihnește-te acum! Sulița mea e adevărata moarte! Ai rătăcit prea departe, Licurici! Câini? Pe bune, Nafiri? Nico, lumea mea este goală fără tine! Să nu te mai întorci, trup de alamă! Un pui care s-a crezut mare, adorabil! Dreptate, Rengar, sânge pentru sânge! Străinii rămân străini, șamanule! Ești mai feroce decât crezi, Yumi? Cum vrei să te omor? Cu ghearele sau cu sulița? Te-ai pierdut! O să-ți arăt unde ți-e locul! Pleacă! Alt avertisment nu primești! Mi-am apărat haita și de lucruri mai rele! Un ospăț pentru viermi! Paca au grijă de-ai lor! Asta e o lecție bună pentru Pachiti! Voi mânca bine în seara asta! Degeaba îi avertizez! Nu-i rosim nimic! Am auzit că îi se spune kebab? Următoarea suliță o voi face din oasele tale! Direct în inimă! Vânătorul priceput ucide repede. Iar pe două picioare! Nu mă pot doborî! Miau! Așa deci! Cu sulița în mână! Ha! Așa cum sunt! Ghearele mele străpung adânc! Sălbăticia mă cheamă! Te voi doborî! Mă vei hrăni! O pradă ușoară! N-ai ce căuta aici! N-are rost să suferi! Mă voi ospăta cu măduva ta! Nu ratezi niciodată! E prea târziu ca să fugi! Nu fugi! Vânătoarea se încheie acum! Carne proaspătă! Pleacă acum! Forță sălbatică! Sulița mea te va doborî! Locul tău nu e aici, bestie! Îndrăznești să-mi ameninți tribul? Să vedem cine este în vârful lanțului trofic! Fugi și te voi prinde! Prada nu știe diferența dintre vânători și monștri. Știi cum se va încheia. Moartea ta va fi rapidă. Așa trebuie să fie. Împiedică-te. Capcana e pregătită. Acum aștept. Degete, ce util. Răbdare. Simt mirosul unei prăzi noi. Urmează intrușii! Pot auzi din nou vântul! Haita are nevoie de mai mult! Vânătoarea începe din nou! Mușchii trunchiului sunt importanți la vânătoare! Vreau să văd cerul! Du-mă acasă cu Paca! Așa, fugi! Te voi ucide!
roșie adânc. Ha! Ha! Osul taie osul. Da, sângerează. Miau, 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 miau. Ai înțeles? Oh, ha, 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 ha! Nu o să mai râzi cu o suliță în gât. Ha, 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 ha! Ascultă și o să afli unde se ascunde prada, apoi lovește. Trupurile de alamă vor să cucerească sălbăticia, dar nimeni nu poate îmblânzi natura. Nu sunt niciodată singură, îmi port tribul în inimă și în armă. Îmi place liniștea de dinaintea vânătorii. Instinctul de vânător se moștenește, dar talentul se învață. Am moștenit rolul mamei mele prin sângele chilașilor. Cu el îmi țin familia în viață. Tribul meu își spune paca, doar prada străină ne spune cașdaji. Nu mă interesează ce fac oamenii, doar când îmi devin dușmani. Nu înțeleg natura umană. Nu obții nimic dacă ucizi fără scop. Am jungla în oase și paca în inimă. Nu mă obligă nimeni să urc în vârful copacilor, dar îmi place să privesc stelele. Sunt fiica, sora, mama Haitei. Mi-e de ajuns. Generații la rând am observat trecerea anotimpurilor și am supraviețuit. Foametea și seceta ucid deopotrivă prădătorul și prada. Om, bestie, vastaia, cuvintele astea nu-mi spun nimic. Pachitii sunt viitorul nostru. Ciclul vieții continuă. E ușor să găsesc intrușii. Acest pământ le va fi mormânt intrușilor. Nimeni nu mă aude venind. Îmi cioplesc sulițele din oasele braconierilor. Eu apăr sălbăticia. Singurul meu scop e să-mi apăr Haita. Mi-am condus tribul generații la rând. Familia îmi dă putere. Când n-ai gheare, ai nevoie de suliță. Iau doar cât îmi trebuie. Voi fi mereu puiul mamei mele. Prada nu-mi scapă niciodată. Vezi? Ascultă? Concentrează-te. Instinctul mă călăuzește. Știu și nu cercetez. Jungla nu doarme. Sunt mereu Nidali. La început a fost ciudat să vânez pe două picioare. Degeaba te ascunzi. Aici erai. Acum ești prada mea. Te-am prins. Hua! Binecuvântarea junglei. Ha! Inima paca. Forță vitală. Cerul e mama Haitei lumii. Ne apără și ne călăuzește. Călăuziți-mă, surorilor, cum v-am călăuzit și eu. Tribul meu nu va rămâne flămând azi, o jur. Privind sătenii, am învățat să fac unelte. Degetele au utilitatea lor. Ce povești vor mai spune străinii despre monstruoasa regină Cașdaji? Am pachetii de hrănit și n-am timp de pierdut. Intrușii îmi spun regina Cașdaji. Îi voi învăța adevăratul meu nume. Vor afla în curând cine este prădătoarea aici. Ha! Prada mea a avut noroc. Prada mea încă trăiește. Dar noi i-am pierdut urma. Miau. N-am nevoie de asta ca să sfâșii beregata. Nu-mi place prada obraznică.